Let's go, man, let's go. Caterinca, frate, m-am pus să filmez și eu acum la 6 dimineața. Ne jucăm Yasuo top lane, că ne place, mă, campionul ăsta, că e pe stilul meu în ultima vreme, că mă duc numai 0-10 în fiecare match. Bă, vedem cum mere treaba și cu alți campioni, că Darius m-am tot jucat 1000 de ani lumină. Oricum, deja m-am plictisit să filmez atâta League of Legends, dar parcă acum la 6 dimineața, după niște aparate forță, bă, parcă intră o match din ăsta cu Yasuo. Bă, și nu știu ce avem chef, bă, fix de Yasuo. Nu cred că am mai filmat cu Yasuo până acum, dar e ok, pentru că îs main, îs chiar bun pe Yasuo, mă, o să vedeți că chiar mă descurc, că eu zic că e pe playstyle-ul meu din ăsta mai agresiv, ok? Și dacă nu mă descurc, asta este, ce să zic, dă-mi vina pe junglă. Bă, dar-mi vine și mie inamicul. Eu da liș. Hai să ne batem. Bă, Yasuo, din câte știu eu, din cultura mea generală de jucător de League of Legends, bă, ăsta se bate cu mine. Mamă, mi-au ratat Q. Ok, dacă aveam eu aici, era mort, așa-i? Dar lasă că-l omorâm oricum. Ia, respect, trade. Bă, hai mă, mai încoce să ne batem un pic. First blood la noi în echipă, s-o da pe bot lane. Mă, dar ce să joacă versus 4 glonțe cu Swain. Bă, deci e cea mai prostă combinație, mă, de campioni. Bă, nu te mai te regenera, mă, atâta, mă, obositule. Cred că nici nu ne punem punct pe W, că jucăm versus mastery, adică ce sens ar avea? Nu? Și junglă Karthus. Da, n-are niciun sens, mă. Mai ușor cu dodge-urile, mă, că oricum le nimerezi pe tăte, mă. Stai cu minte. Hai. Sar cu Q pe mie, bro. Bă, da. Mastery ăsta, meditate-ul ăsta direct i-o dat sfert de viață. Like idea. Stai așa. Ok. O sări pe mie, bro. Tasagi! Aoleo. Bă, dar mi-a dat dodge la tornadă. Bă, cu flash-ul meu, dacă nici nu mai mi-aduc bine aminte. Bă, hai să-i dăm dive, bro. Legit trebuie să-i dăm dive. De ce nu vii să mă ajut să-i dăm dive? Da, și ăsta e ignite-ul ca ultimul tryharder. Bă, eu îi dădeam dive aici. Da, ca ultimul prost am luat un tower shot. Bă, ne dăm bază, avem farm advantage, e ok. Ce se întâmplă pe bot? Bă, e bun flash-ul ăla, mă, e la impresie. Bă, ce dracu facem ăla cu Karthus, mă? Legit, ce facem ăla cu Karthus? Trebuie să ne luăm buții first item, nu? Să cam dau lupte de stradă, mă, pe bot lane. Cam pe lupte de stradă, băieții. Dar cred că o scăpat la acolo, nici eu nu știu. 4 glonțe. 4 glonțe, 2 cu 1. E bun, mă, e bun. Nafiri level 3. Păi ce mai joacă, mă, campionul ăsta, că parcă și-o lua giga nerf? Sau, de fapt, nu, parcă când m-am uitat avea cât de cât ok win rate-ul. Bă, o să dăm freeze aici, oricum avem farm advantage. E chiar ok. Văd că Karthus e pe top. Dar oricum îi bat 1v2. Chiar îi bat 1v2. Încercăm aici să ținem un freeze. Schema înghețării. Cum mai zicem noi. Stăm cu 5 minioni, ok. Cu 5 minioni lejer, că încă pușează linia spre mine. Deci n-am nicio treabă așa. Bă, dar ce face ăsta cu Viego la mine în junglă? Adică la mine în junglă, enemy jungle. Bă, dar hai mai încoce, mă, ăsta cu mastery. Hai un pic mai așa. Ok. Bă, am intat ca ultimul prost. Bă, am intat ca ultimul prost, mă. Măcar am nimerit tornada, ok. Bă, deci nu-i... Bă, a fost destul de bad. Dar fac level 6 înaintea lui, nu? Stai că-i fac eu surpriză, mă, la asta. Bă, îl bat. N-ar trebui să sar pe el. Bă, îl bat. Puf!
Și acum... Hasagi! Bă. Nu cred așa ceva. Deci nu pot să cred așa ceva. Bă, deci nu pot să cred. Bă, Hasagiule. Bă, e cam tilting cu cât HP o scăpat omul ăsta. Bă, dar iară mi-o scăpat cu 2 HP, mă. Na, mă, de aici. Ok, și-o da Q. Dă-i, mă, pe el. Dă-i tu, mă. No, bun. O mers dive-ul, dar nu știu cum și-o ratat a meu abilitatea aia. Deci nu știu cum a fost posibil așa ceva. Hai că până la urmă s-a făcut kill. Bă, deci nu știu cum și-o ratat W-ul ăla. Dar e ok, bro, e ok. Eu te accept așa cum ești. E jungla mea până la urmă. Bă, intenția contează, știi ceva? Măcar m-o gancat, mă. Avem 1 cu 0. Merge bine meciul. E all good, bro. E legit all good. Ne facem berserker. Și acum, bineînțeles, ca și un om educat, să mă uit pe internet ce să builduiești și pe Yasuo. Cred că în Slayer. Nu? Da. Păi doar nu-s main Yasuo ca să știu ce să builduiește. Dar oricum era primul item aici la recomandate. Deci că îmi recomandă jocul că ar fi bun static shield. Ce naiba ar fi bun static shield, man? De ce ar fi bun static shield meciul ăsta? Ce-mi dă asta? Moving and attacking will generate an energizant attack. No, tare. Sună weak. Bă, ne bate, mă, cu ăsta, mă, dar păi ce-i cu tine, mă? No, ți-ai dat ultimata, respect. Ți-ai dat ultimata, salut. Bă, dar chiar joci bine, bro. Hai, mă, ce mă, fraiere. Dar tu crezi că scapi așa? Dar ce-i, mă, cu heal-ul ăsta? Stai, mă, jos, mă, animalule, mă. Stai, mă, jos, mă. Stai cu minte la pământ. E new, but Q still hits. Fair. Mai trebuie să latre și el puțin. E new, but Q still hits. Fair. Bă, nu mai lătra, mă, atâta, mă. Ți-ai luat bătaie, ți-ai luat bătaie. Top gap with top gap. Regula lolului. Hai că... Îl batem. Bă, dar chiar știe că îl bat. O, jucăm la flash. Nu cred, am scăpat! Man, cum naiba n-am scăpat, mă, de la faza asta. Ok, bro, ok. S-a jucat oricum, s-a jucat, mă, s-a jucat. It's all good. S-a jucat, bă, băiatule, mă, s-a jucat. Bă, dar s-a farmat super bine meciul ăsta, ce-i drept, în enemy team mai ales. 32 farm, 28 farm, 37 farm. De numai 2 farm. Asta și-o la bătaie, așa-i. Bă, dar și inamicii au cartus în late game. Ăla nu mă apasă pe ultimată și... E campion. Gen legit e campion. Aia cu Lissandra nu-i mortă. De fapt, bă, dar n-are cartus ultimata. Bă, dacă își dădea acolo ultimata bine, Lissandra avea ultul, dar... Ăla cu Viego era free. Farmăm ăsta. Am luat și 3 plate-uri de pe top. Cât i-am dat shutdown la mastery? 250, fix. Fix pe ăla, bro, fix pe ăla. Legit. E nimic. Stai mă cu minte, mă, Yasuoule, mesteriule, mă. Încerci tu să te bați cu bossul Barosul. Stai mă cu minte, mă, stai cu minte la pământ. Că deja cam mult tupeu pe tine, cam mult tupeu pe tine. Bă,
Și face red-ul ăsta lui Viego. Bă, azi cam trollat, bro, azi cam trollat, mă, la faza aia. Hai că facem și noi Infinity Edge-ul. Și merem acum pe bot, că echipa noastră începe să fie pe targ acum. Bă, dar cum a țintat, mă? Aveți 3 cu 2 și 4 1 versus 4 glonțe cu Swain, adică e cel mai prost combo posibil. Nu știu, 4 glonțe chiar e foarte slab, mă. Bă, dar eu n-am pun pe W, mă. Bine, că am zis că mă joc versus Mastery, dar acum versus ăștia n-ar strica. Pe bune că n-ar strica. Bine, ăsta și-o ratat abilitatea oricum. Da, oricum nu-l prind. Și-o da flash. What? Ești bun, bro, ești bun. Nu pot să-i dau dive, nu? Adică nu așa. Ok, calmă-te. Punem ăsta în față, băgăm la asta un Q. Stai. Bă, da. Nu-ți merge Yasuo, mă. Te rog, da, zi, mă, top game, mă, la pământ. Bă, ok. O mers. Nice. Oh, cu emoții s-a jucat asta. E ok, mă, ieșit. Bă, top game, mă, la pământ. La pământ, la respect, man, la respect. Smeni Yasuo, mă. Bun. Planul acum e în felul următor. Bă, numai să ne fidăm mai mult. Adică n-am ce să zic altceva despre meciul ăsta, că e câștigat. Adică avem echipă. Adică la oia pe Mastery-ul ăsta care e NPC. Și e câștigat, nu? Adică e zero pressure meciul. Bă, să știi că-s cam boring meciurile astea câteodată de zero pressure. Adică să fie prea easy win-ul. Bine, să mai pot întâmpla chestii, mă, dar eu zic că e câștigat. Bă, vă bateți, mă, cu mine. Jos. Nici măcar nu-mi dau ultimata, mă. Nici măcar n-am nevoie de ultimata, mă, să vă bat. Bă, nici măcar n-am nevoie de ultimata, mă, că sunteți prea slabi. La pământ. Bă, dar să știi că e fan. Să știi că e destul de fan Yasuo ca și campion. Băi, aș aștepta... Ia. Da. Bă, eram acolo, am apăsat Q, ați văzut? Generam cu ultimata on point. Se întâmplă. Bă, dar asta e cam troll. Asta e asta e troll. Asta e rocada. Bă, câte kill-uri le-ați dat, mă, la inamici? Bă, eu am o scuză aici că am făcut double kill. Și era la o ultimată distanță. Și plus inamicii au folosit crag. Cum naiba să numesc alea, mă? Crags. Chetrele. Trebuie să zicem pe limba română, nu? Bă, dar tu te bați 1v3. Bă, voi l-ați fi dat pe Mastery. Nu, mă, că un pic de avantaj la inamici. Hai, mă, aci, mă. Dă-mi abilitatea aia pe... Bă, de ce nu m-a putut trage cu abilitatea aia? Mă cam oftică asta cu Swain, cum a jucat-o la faza asta. Puteți să o joce mai prost ca să-l omor. Da. Are sens, da. Trebuia să joce mai prost ca să-l omor. Să bată cu mine. Da. Mi se pare corect. Ok? Și direct. Bă, dar eu... De ce mi-am... Bă. Pentakill!
Pentakill, bro, pentakill, pentakill a fost ăsta, mă. Gen, am luat două kill-uri și Diego mi-a furat un kill. Deci a fost pentakill. Bă, legit a fost pentakill. Bă, dar chiar, mă, s-a apucat un prieten. Bine, de fapt știți, mă, pe Zandi. S-a apucat de League of Legends. Gen, el e pro player de... Bine, s-a apucat așa... S-a apucat așa, no, for fun, să mai joace League of Legends. Bine, am for fun în League of Legends. Da, nu tare există for fun. Bă, și... Să tot uită la clipurile mele de League of Legends, așa că e salut, bro. Bă, și main de Yasuo. Și de asta mi-am adus eu aminte. Deci, bă, aici îți arăt ghid turistic cum să joci Yasuo la cel mai înalt nivel. Atâta să știi. După ghidul ăsta turistic, ajungi pro player în League of Legends, cum erai și în Fortnite, man. Deci, s-a rezolvat toată situația. Bă, dar asta cu Jhin, de ce stă pe top? Bă, te-am lăsat, mă, să stai pe top. Mamă, ce bine arată astea două kill-uri, mă. Ah, satisfacție! Bă, nu furați kill-urile. Gen, îs fi dat. Dar vreau să fiu... Bă, dar stream, mă. Bro, that's main. It's legit main. It's legit main. Ok. Știi, ce mă urmăresc? Bă, v-am lăsat, mă, să mă urmăriți. Bă, eu meciul ăsta fac 1v1000 dacă am chef, ok? Lăsați-mă voi cu dinaste. Ok, bro, ok. Bă, blue buff-ul e a meu. Iarăși. Eu scary-o meciul ăsta. Bă, nu fura, mă. Nu mă interesează că ești pe mana, mie îmi trebuie blue buff. Bă, da, poți să vii mai aproape. Așa, mă, bravo, mă. Ești tare. Ești tare, mă, ești tare. Bravo, mă, Cartusule, mă, te-ai apropiat, mă, aia zic. Stai, mă, trebuie să-mi dau tornada pe ăsta. Bă, ne luăm red buff-ul din jungla noastră. Și după continuăm. Să dăm mid gap. Să dăm top gap. Că suntem Yasuo top lane. Oricum, și când mă joc altă linie, gen dacă ei să mă joc bot, sau mă joc support, sau mă joc jungle, sau mă joc mid, eu la atât e zic top gap. Când bate inamică. Nu știu, îs prea obișnuit să zic crater pe top și cuvinte de genul, că m-am jucat prea mult top la viața mea. Gen, are sens, are sens. Bă, așa, iară intați, mă, când nu-s eu pe acolo, mă. Sau, nu știu ce faceți voi. Nu știu, mă, ce faceți voi, mă. Eu mă duc să-l bat iară pe ăsta cu Jhin. Să nu mai... Don't play! Don't play! De fapt, ce... Bă, lasă-l, mă. Bă, să nu... Lasă-l, mă, că e amărât, mă, să joacă și el 4 glonțe. Poate să joacă, mă, de distracție League of Legends. Cine-s eu, mă, să-l critic? Așa-i? Bă, cine-s eu să-l critic? Că-i place, mă, să se joace 4 glonțe, mă. E mort. Bă. Poți să joci și tu mai prost. Ca să te omor. De ce dai dodge la abilitățile mele, bro? Ok, o scăpat. Bă, și echipa mea... Nu, asta nu a murit. Deci o fost 3 pentru 3, ok. Acceptabil, acceptabil. Ok, și am ăsta e mort. Close, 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 close. Bă, dar e destul de rapid omul ăsta cu Cartus. Bă, dacă... Stai, mă. Dar n-am cum să-l prim-o pe ăsta. Așa-i? Bă, ce m-a speriat ăsta? Bă, ăsta e mort. Nu cred așa ceva. Deci nu pot să cred așa ceva! Bă! Nu, deci ăsta e campion din ăsta pe stilul meu. Știți ce v-am zis că e campion pe stilul meu? Că parcă e așa mai ADHD. Că te miști, că te din astea. Bă, e ok, ok. Gen, le-am dat un kill ca să fac eu mai multe kill-uri meciul ăsta. Că dacă eu omor prea mult, se termină meciul. Și după nu mai am multe kill-uri.
Dar așa poate terminăm cu un scor și mai bengos. Ce naiba mai folosește cuvântul bengos? Da. Nu știu ce mi-a venit și mie în cap cuvântul ăsta. Ok, bro, hai să dăm top gap în continuare, că deja vorbim prea mult. Bă, dă să-i batem. Ne luăm poțiunea și suntem pe ei. Enemy has been slain. Bă, voi îmi furați kill-urile. În meciul ăsta eu îți main de Yasuo. Eu trebuie să iau fiecare kill posibil. Bă, voi n-aveți voie să muriți, voi n-aveți voie să luați kill-uri, ați înțeles? Da, are sens ce zic eu. Gen să nu inteze, să nu fideze inamicii. Și în al doilea rând, să nu ia kill-uri, că gen îmi iau mie kill-urile. Da. Da, da. Chiar are sens ce zic, da. Da. Bă, luați voi dragonul, că mă pun eu să farmez. Adică mă pun să umblu și eu după oameni pe aici. Luăm și noi tureta asta? Bă, cine o să vină aici? Au venit doi. Sunt ăștia doi, mă. Amărâți ăștia. Ok. Bă, cine e aici? Voi sunteți. Top gap. Top gap la pământ. La pământ. Că s-o jucat. Am sărit direct pe voi. Mamă, a intrat oboseala la mine. Nu știu dacă mi se vede și pe ochi. Dar se vede oboseala de 6 dimineața. Dar așa trebuie să fii, mă, ca jucător de League, man. Bă, eu dau un turete! Ok, 2 kill-uri, top gap. Top gap. Bă, shutdown. E ok, gen. Am luat 2 kill-uri și n-am luat un shutdown de 1000. Eu zic că s-o meritam. Să-mi fac Witsend acum. Că văd că am fi dat ăsta, mă, cu Cartus, mă. Bă, dar nu știu, mă, ce să zic, mă. Bă, I mean... Guardian Angel sau Witsend? Doi la puterea a 10 împărțit la 34 egal formula universului care trece până calea lactee împărțit la 733 Da, mi-a uite mă ăsta. Da, o ieși bine calculele. Bă, lasă-mi Redu. Ce vrei, mă, să ia Redu, mă? Bă, de ce mi-ai dat ping, bă, animalule, bă? Mă, ai... Bă, da, chestia asta nu ți-ai completat-o, what? Bă, tu nu ți-ai făcut încă itemul de junglă? Bă, tu ești... Bă, stai, ți l-ai terminat sau nu? Ce înseamnă asta, ci? Bă. Bă. Tu nu mi-ai dat Redu, man! Bă, tu nu ți-ai terminat itemul de junglă? Hai de capul meu, bro. Bă, pe cine am în echipă, man? Ăsta e 2 cu 6, mă. Ce să mai zic, mă? E amărât și el, mă. Îi amărât, mă, și el, mă. Ce să-i mai zic? No, ți-ai dat ultimata, ești bun. Bă, poți să nu mai iei kill-urile. Te-am pupat. Hai, mă, găgă. Hai, mă, găgă. Top gap, top gap. Cu Yasuo, Hasagi main în acțiune. Bă, să sperăm că v-a plăcut carry-ul. 20 cu 4 cu 5. Un scor corect, e nota 10. Marca Marius Schmeicheru. Top gap, top gap, bro. V-am pupat și vă aștept la următorul clip. Nu știu, poate facem și noi ceva un pic mai special. Că deja numai meciuri din astea că batem. Mă, zbune, mă, și astea, mă, ce naiba. Hai, mă.